În premieră pentru Republica Moldova, în orașul Drochi a fost inaugurat un elevator construit pe bază de energie verde. Acesta a fost realizat de subdiviziune agricolă a companiei AgroSSM. Elevatorul este format din două secțiuni. Prima include uscarea cerealelor, iar a doua curățarea acestora. Construcția a devenit o parte completă a lanțului de producție și consum a energiei verzi Sudzucker Moldova. Этот комплекс совершенно уникален, ему нет аналогов в Молдове, и, насколько я знаю, в радиусе, наверное, 3000 километров. Этот комплекс работает на вторичной энергии. Вы знаете, что отходом производства сахара является свекловичный жом. Мы этот свекловичный жом силосуем, из него впоследствии мы производим биогаз, и из этого биогаза впоследствии производим электроэнергию. При производстве электроэнергии образуется избыточное тепло. Этот теплоноситель подается на эту установку и сушит зерно. То есть, ну, грубо говоря, мы не тратим ни копейки на энергию для того, чтобы сушить это зерно. Мы ее генерируем и производим сами. Elevatorul va fi utilizat pentru prestarea diferitor servicii, precum asistență în domeniul prelucrării și depozitării produselor cultivate pe terenurile agricole AgroSSM. Complexul dat de cantitatea care de primire și procesarea 15.000 de tone are ca scop primirea, curățirea, uscarea, stocarea și încărcarea în mijloacele de transport a producție agricole de pe câmp, a boabelor. Este un proiect, este utilajul tot, e suedez, toate procesele sunt automate, dar o să facem servicii de primire, uscare producției. Nu spunem așa, pe timp 24 de ore, noi 400 de tone uscăm în mediu. Adică fiecare care pentru servicii, vorbim pentru gospodăriile agricole, ele o să fie, dacă dorește la noi păstrare, poate să le păstreze aici. Dacă vreți să le iei înapoi, poftim. Construcția acestui elevator este foarte binevenită pentru păstrarea cerealelor pe termen îndelungat, ce permite comercializarea lor în momentul când pe piață este un preț mai competitiv. Competitiv putem să fim doar atunci când nu o să ne izbăvim de producție. Pentru că cam asta și o facem, ajungând în sezonul de recoltare, neavând capacitățile de păstrare și uscare, noi suntem nevoiți să ne izbăvim de producția agricolă și apare problema, consider eu, o problemă inventată, problema prețului la cerealiere. De ce este inventată? Pentru că asta ține de fapt de noi. Dacă să lăsăm toate momentele de piață, de desfacere, de intermediere și multe alte chestii, atunci când vom avea posibilitatea să colectăm, să păstrăm și să vindem în piață atunci când prețul va fi cel mai convenabil, atunci toate momentele o să dispară. Gestionarea elevatorului se va efectua în mod computerizat. Transportorul că funcționează, apoi este dus de elevator la un sistem de curățare, apoi până al doilea elevator este dat către transportorul drept spre silosul, unde am văzut că încep să curgă produsul. Până la momentul de față, cerealele produse de AgroSSM se păstrau în saci de polietilen. Construcția acestui elevator va permite păstrarea cerealelor în cantități mai mari și de o calitate bună. În construcția blocului 2 a elevatorului a fost investiți 1.300.000 € de către compania Sudzucker Moldova. Compania a fost fondată în anul 2008. Până la momentul actual, în reconstrucția fabricii de zahăr din orașul Drochia, construcția fabricii de bio gaz și a elevatorului au fost investite mai multe milioane de euro. Уважаемые дамы и господа, уважаемые гости и коллеги, сегодня мы заканчиваем еще один этап в производственной цепи. С этого момента АгроССМ может хранить зерно только в может хранить зерно в силосе. До сегодняшнего дня мы его хранили только в шлангах.